Vrei să faci bani pe bursă? Vorbesc astăzi despre ce trebuie să înțelegem despre bursă pentru a face bani. Voi explica în detaliu ce este bursa, ce sunt acțiunile și strategii de a investi. Dar mai întâi, hai să vedem ce se întâmplă în prezent. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 11 ianuarie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne neschimbată deocamdată, în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 54%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 66% și sub medie 34%. Ieri am putut vedea în calendarul economic licitația obligațiunilor cu termen la 10 ani în America. Așa arată documentul de la trezorerie. Puteți pune pauză să vă uitați cu atenție dacă doriți. Mâine vom vedea cum iese și inflația în SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate și mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 74, o valoare ce indică lăcomie. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Nasdaq și Dow Jones au egalat maximele lor istorice și S&P 500 este foarte aproape. Fed continuă să scadă în fiecare săptămână masa monetară, adică quantitative tightening. Deși săptămâna trecută am avut o corecție în piețele financiare, vedem că săptămâna aceasta piața a recuperat aproape toată scăderea. Să revenim la subiectul episodului și anume cum facem bani pe bursă. Bursa este un loc unde se cumpără și se vând acțiuni. Acțiunile sunt părți din proprietatea unei companii. Bursa funcționează prin intermediul unui sistem electronic care permite investitorilor să cumpere și să vândă acțiuni. Există două tipuri principale de acțiuni, acțiuni comune și acțiuni preferențiale. Acțiunile comune oferă dreptul de vot la adunările generale ale acționarilor, dar nu oferă o garanție a plății dividendelor. Acțiunile preferențiale nu oferă dreptul de vot, dar oferă o garanție a plății dividendelor. Investiția la bursă implică riscuri deoarece valoarea acțiunilor poate fluctua. Se cheamă volatilitate. Investițiile pe termen lung sunt o strategie de investiții care presupune să investești pentru o perioadă lungă de timp, de obicei cel puțin 5 ani. Investițiile pe termen lung sunt mai puțin riscante decât investițiile pe termen scurt, deoarece ai timp să treci peste perioadele de volatilitate. De exemplu, dacă investești în acțiunile unei companii care produce produse sau servicii de calitate, este probabil ca compania să continue să crească în timp. Acest lucru va duce în general la creșterea valorii acțiunilor companiei. Investițiile pe termen scurt sunt o strategie de investiții care presupune să investești pentru o perioadă scurtă de timp, de obicei de cel mult un an. Investițiile pe termen scurt sunt mai riscante decât investițiile pe termen lung, deoarece sunt mai sensibile la fluctuațiile pieței. De exemplu, dacă investești în acțiunile unei companii care este implicată într-o tendință temporară, cum ar fi o nouă tehnologie sau un produs nou, este posibil să faci profituri mari într-un timp scurt. Cu toate acestea, dacă tendința se epuizează, este posibil să pierzi bani. Investițiile speculative sunt o strategie de investiții care presupune să investești în companii sau sectoare care au potențial de creștere rapidă. Investițiile speculative sunt foarte riscante deoarece valoarea acțiunilor poate scădea rapid. De exemplu, dacă investești în acțiunile unei companii startup care are un produs sau un serviciu inovator, este posibil să faci profituri mari dacă compania devine un succes. Cu toate acestea, este mult mai probabil să pierzi banii dacă compania nu reușește. Pentru a investi la bursă cu succes, este important să-ți faci temele. Înainte de a investi la bursă, este important să înțelegi conceptele de bază ale investiției și să faci cercetări asupra companiilor în care vrei să investești.
Investiția la bursă implică riscuri, așa că este important să investești doar banii pe care îți poți permite să-i pierzi. Nu investi toți banii tăi într-o singură companie sau sector. Diversificarea portofoliului tău te poate ajuta să reduci riscul. Investiția la bursă este pe termen lung. Nu te aștepta să devii bogat peste noapte. Fii răbdător. Înțelege că banii pe care îi investești ajung la o companie care bagă acești bani în echipamente sau materii prime și dezvoltă un produs, ca apoi să vândă acel produs sau serviciu și să recupereze banii cu un adaos. Acest ciclu durează luni de zile, așa că nu te poți aștepta să faci profit rapid. Dacă ești începător în domeniul investiției la bursă, este recomandat să te educi și să consulți un consilier financiar înainte de a începe să investești. Decide care sunt obiectivele tale de investiții și ce risc ești dispus ca să îți asumi. Strategiile de investiții pe care le poți folosi ar putea fi strategia de cumpărare și păstrare. Această strategie presupune să cumperi acțiuni și să le ții pe termen lung, indiferent de fluctuațiile pieței. Strategia de cumpărare și vânzare rapidă. Această strategie presupune să cumperi acțiuni și să le vinzi rapid, profitând de perioadele de creștere ale pieței. Strategia de dividende. Această strategie presupune să investești în companii care plătesc dividende. Dividendele sunt plăți periodice pe care companiile le fac acționarilor lor. Strategia de index presupune să investești într-un fond index care urmărește un anumit indice bursier, cum ar fi indicele S&P 500, Nasdaq sau Dow Jones. Aici e cel mai bine ca să aplici strategia DCA, adică Dollar Cost Averaging. Medierea costurilor este practica de a investi sistematic sume egale de bani la intervale regulate de timp, indiferent de prețul unui titlu. Medierea costului poate reduce impactul general al volatilității prețurilor și poate reduce costul mediu pe acțiune. Alegerea strategiei de investiții potrivite pentru tine depinde de obiectivele tale financiare, de toleranța la risc și de timpul pe care ești dispus ca să-l investești. Aștept cu interes comentariile voastre. Aveți investiții la bursă? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!